Cu ATV-ul, vii? Neața. Neața. Vii? Unde? Cu ATV-ul. La Pinzăpada. Da. Hai. Bună dimineața tuturor! A început din nou să ningă și vreau să vă urez cu ocazia aceasta, inclusiv la mulți ani, pentru că ăsta se pare că va fi primul clip din 2019. Hai să saltăm puțin pisicile. Hai, zu! Hai, zu! Pss, pss, pss. Nu îți place în zăpadă, a? Hai aici! Hai mă, zu! Hai aici, știu că îți place. Uite-te la tine. Frumușelule. Avem aici de fapt doi montani. Unul e pregătit de zăpadă și cel din spate e cam porno, adică e gol. O să revin cu update-uri și pentru clipul de la acest ATV, dar momentan încă aștept piesele. O săptămână, două ar trebui să postez noul clip. Să vedem, tu cum pornești? Ești cam înghețat? Hai să vedem. Nu mă lasă el la greu. Hai să întoarcem puțin lama. Perfect. Pot să dau toată zăpada asta la o parte sau nu? Super tare! O să dau și aia la o parte, nu o să o las acolo, că nu-i frumos să lăsăm așa. Dar hai să încercăm totuși pe trotuar, să vedem dacă reușim să dăm jos. Deși a fost călcată deja de oameni, încercarea moartă n-are. Ceva merge. Oh, super! Op, s-a răbătat un pic, am dat un sloi de gheață sau ceva acolo, probabil. Da, asta cred că a fost. Hai să îndrept eu puțin lama asta și să duc eu totul la un loc. Să nu mai las lucrurile împrăștiate. Am muncit destul de mult ca să construiesc plugul acesta, dar până acum sunt foarte mulțumit de el și nu m-a dezamăgit absolut deloc. Singura dată când am avut ceva probleme în a împinge zăpada a fost când am dat de zăpadă dintre aceea foarte, foarte grea, apoasă. Abia... Mulțumesc! Cum ziceam, mi-a fost destul de greu ca să construiesc plugul acesta, dar a meritat tot efortul. Când vine iarna și fac curățenie în câteva minute, nu doar în propria curte, dar și pe stradă și pe trotuar, adun puțin zăpada aceasta, mă scapă de o grămadă de efort pe care altfel aș fi făcut cu lopata. Oameni buni, vă rog eu, știu că iarna e grea, știm că autoritățile poate nu-și fac treaba după cum ne-am dorit noi, dar nu fiți leneși. Curățați-vă zăpada măcar în fața propriei case, măcar în fața propriului trotuar.
Poate mulți nu sunt de acord cu mine, poate cred că este treaba autorităților, treaba primăriei, treaba jandarmeriei sau cui o fi treaba aceasta. Nu mă prea interesează, sincer, dar eu nu am chef să aștept după nimeni și voi curăța singur zăpada tot timpul. Și am făcut lucrul acesta și înainte de a-mi cumpăra acest ATV și înainte de a construi plugul. L-am făcut drept cu efort mult mai mare. L-am făcut la lopată, l-am făcut tot timpul, în fiecare iarnă, fără excepție. La sală nu mă duc, dar cu ocazia aceasta, când dau la lopată, pot să zic că totuși se consideră și mers la sală lucrul acesta. Super fain. Se pare că arăți destul de bine. Hai să mai curăț puțin curtea acum. Un sfat de la mine, cei care aveți ATV și aveți plug. Mergeți tot timpul pe treaptă de forță, pe low. Nu are rost ca să forțați motorul, chiar dacă aveți motor ATV de 500, de 300 sau de 1000 sau ce alți monștri ori mai fi. N-ai rost să vă forțați ATV-ul. Mergeți pe treaptă de forță, va fi un efort mult mai mic și pentru voi și pentru ATV. De ce să vă chinuiți? Chinuiți și ATV-ul, chinuiți cureaua de transmisie și o grămadă de alte componente. Când puteți face totul cu un efort mult mai mic. Drepte că mergeți mai încet, faceți mai mult efort. Asta e acum părerea mea, asta e sfatul meu. Dacă nu sunteți de acord, ce să zic? Fiecare are dreptul la propria sa opinie. Dar deschis la critică, deci dacă vreți să-mi spuneți ceva ce eu greșesc sau ce considerați că nu fac bine sau aș putea să-mi îmbunătățesc metodele mele, chiar vreau să mi le scrieți, sunt deschis la astfel de lucruri. Și tot timpul caut să mă îmbunătățesc cu tot ceea ce pot. Gata. Zu, fugi mă de acolo, Zu. Așa. Nu sta în cale. Nu pare cine știe ce. Tot va trebui să mai dau un pic cu lopata. Poate și cu mătura dacă vrea să adun zăpada bine de tot. Dar decât să mut atâta grămadă de zăpadă cu propria forță, mai bine fac un pic cu ATV-ul, devine mult mai lejer și pe pot să curăț totul fără nicio problemă, tot ce a mai rămas din câteva lopeți. Voi face și o ieșire cu ATV-ul cu încă un prieten, chiar mâine. Sunt sigur că nouă o să ne placă, sper că și vouă. Aveam de gând să dăm de niște troine mari de zăpadă, să vedem dacă reușim să traversăm sau rămânem potboliți cum a rămas eu în clipul anterior. Eu sper să trecem. Mulțumesc foarte mult de vizionare, încă o dată sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Ce faci, Zu? Fii săiaș. Zâmbești la camera? Ce spui tu oamenilor acolo? Apasă pe clip? Abonează-te? Asta spui? A, așa zic și eu, da? Da, și eu vreau să se aboneze.